Bun găsit! Vă invit să urmăriți horoscopul zilei de azi. Înainte de a începe, vreau să vă mulțumesc pentru că ne urmăriți și vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o deja. Este gratis, iar pe noi ne ajută enorm. Mobilizarea e totul și ideile curg, rezolvările la fel, să menținem ritmul că o să reușim ce ne-am propus. Astrologii au vești bune în dragoste pentru unii nativi ai zodiacului, dar și oportunități în domeniile proprii. În această zi ne bucurăm de o atmosferă preponderent pozitivă și ne axăm pe lucrurile care contează cu adevărat pentru noi. Au loc progrese în diverse arii ale vieții și schimbări favorabile în dezvoltarea personală. Descoperă ce-ți rezervă astrele în funcție de zodia în care te-ai născut. Berbec. Nu este exclus să începeți o legătură pasională. Configurația astrală vă oferă abilități de lideri, deci este momentul oportun să luați inițiativă. Faceți ceva care rupe rutina sau un lucru pe care ați dorit întotdeauna să-l faceți, dar ați ezitat din cauza timidității sau a fricii. Veți trece peste orice impediment cu finețe. Nativii Berbec își concentrează întreaga atenție asupra unui proiect foarte important și definitoriu pentru avansarea lor pe scara profesională. Aveți mare grijă în cine vă puneți încrederea, căci s-ar putea ca anumite persoane din cercul vostru de prieteni să încerce să vă trădeze așteptările. Taur. Este un moment bun pentru a avea o minte deschisă și pentru a nu insista să faceți lucrurile în tocmai conform planului. Deși poate fi neplăcut pentru unii, este o bună oportunitate pentru mulți să nu mai aibă obiceiuri proaste și o rutină care le face viața mai dificilă. Nu este o zi bună pentru luarea deciziilor, deoarece intuiția și instinctele nu vor fi corecte, iar ruperile de ritm pot fi copleșitoare. Cei aflați sub acest semn zodiacal trebuie să ofere mai multă atenție persoanelor iubite. Este o zi liniștită în care puteți face diverse activități împreună. Vă puteți gândi și la o vacanță în viitorul apropiat dacă timpul și programul de lucru vă va permite o escapadă în doi. Geme. Este un moment în care sunteți mai atenți la detalii decât de obicei, mai predispuși să vedeți ce anume nu funcționează într-o situație și ce trebuie remediat. La nivel emoțional, acest lucru poate duce la nesiguranță, îngrijorare sau autocritică. Este o idee bună să încetiniți ritmul, să luați lucrurile pe rând și să vă ancorați în momentul prezent. Nativii Gemeni trebuie să profite de fiecare clipă în această perioadă, căci astrologii vin cu vești cât se poate de bune. Din punct de vedere sentimental, vă veți găsi liniștea și răspunsurile pentru anumite probleme lăsate nerezolvate. În afaceri, lucrurile stagnează, dar nu este neapărat un semn rău. Rac. Veți ști intuitiv ce vreți și cum să vă atingeți obiectivele, mai ales în relații. Acesta este un moment potrivit pentru a invita pe cineva la o întâlnire și pentru a acționa după instinct. Ești renumit pentru gesturile de generozitate, iar astăzi e o zi în care vei avea ocazia să ajuți multe persoane. Bucuria celor cărora le sari în ajutor îți va lumina ziua. Doar să ai grijă să nu lași impresii greșite. Nu e în regulă ca oamenii să creadă că trebuie să facă exact ceea ce le spui tu să faci. În situația asta, ajutorul pe care îl oferi se transformă în altceva și nu vrei asta. Leu. Tranzitul lunii în casa a patra vă determină să vă doriți să rămâneți acasă pentru a vă ocupa de problemele domestice. Tinde să fie un moment pentru retragere și introspecție, mai degrabă decât pentru socializare. Instinctele domestice și parentale sunt accentuate astăzi. Vă doriți confortul și activitățile de acasă și implicarea emoțională a familiei dumneavoastră. Veți să apreciezi că atunci când un obiectiv este prea ușor de atins, nu este la fel de valoros ca ceva pentru care chiar trebuie să muncești. Nu ezita să alegi calea cea mai dificilă. Ceilalți ar putea să ajungă mai repede la destinație, însă nu vor avea parte de experiența ta. La final, călătoria e cea care contează. Experiența îți va mângâia ego-ul și te va face remarcat în ochii celor care contează. Fecioară. Trebuie să găsiți modalități de stimulare, altfel vă veți simți plictisiți, agitați sau anxioși. Aveți tendința să gândiți prea mult sau să vă angajați în prea multe sarcini. Exercițiile de respirație sau meditația pot face minuni pentru o minte hiperactivă în această perioadă. Pauzele regulate sunt o modalitate de a vă asigura că nu ajungeți într-un stadiu de supra-solicitare. Nu e o zi favorabilă pentru tine și îți va fi greu să comunici cu cei cu care nu te cunosc îndeaproape.
aproape. Ajustează-ți așteptările ca să nu rămâi cu senzația unei constrângeri atunci când discuți cu persoane pe care nu le cunoști atât de bine. Aici este cheia. Nu te aștepta să atingi succesul astăzi. Poți face progrese, însă doar dacă îți reduci așteptările. Balanță. Astăzi sunteți concentrați asupra securității emoționale și financiare. Cât de mult aveți în ceea ce privește banii și bunurile, poate reprezenta o problemă acum și tinde să aibă un impact asupra modului în care vă simțiți în legătură cu propria persoană. Acesta nu este un moment pentru inițiative mărețe. Mai degrabă, aveți tendința de a păstra starea actuală a lucrurilor. În ciuda faptului că încercați mereu să căutați dreptatea, știți că lumea poate fi un loc nedrept. Dacă cineva de care te interesează primește mai puțin decât merită, ar trebui să te concentrezi mai mult pentru a-i consola decât pentru a te indigna de situația lor. Vei fi un prieten mai bun dacă îl ajuți să treacă mai ușor decât să acumuleze furie. Totul nu poate fi complet echitabil tot timpul și trebuie să accepte asta. Scorpion. S-ar putea să vă fie greu să vă exprimați. Puteți avea probleme cu autoritățile și nu veți avea încredere în ceilalți. Fizic, vă veți simți mai puțin energici decât de obicei. Prin urmare, este potrivit să vă odihniți în confortul casei dumneavoastră și să evitați evenimentele sociale mari. Unele dintre persoanele cu care vă veți confrunta astăzi nu au aceleași priorități. De aceea, trebuie să le verificați de două ori munca și să vă asigurați că nu au prea multă autoritate în fața grupului. În timp ce doriți să finalizați lucrurile, ei pot încerca doar să se sustragă. Fii pregătit să faci față întreruperilor din ziua de azi. Dacă munca nu este finalizată, va trebui să o faci tu, pentru că orice efort suplimentar e în interesul tău. Săgetător. Va exista o înclinație spre a vă retrage din punct de vedere social și de a vă refugia în locul în care vă simțiți în siguranță. Este posibil să vă opriți asupra experiențelor negative atât de recente, cât și mai îndepărtate sau să ascultați muzică tristă. Deși s-ar putea să vă simțiți deprimați în această zi, este foarte probabil să experimentați o purificare energetică în urma căreia să scăpați de un bagaj emoțional ce nu vă aducea niciun beneficiu. Mintea ta este bine adaptată la mici detalii și ești extrem de concentrat pe muncă astăzi. Dar, din păcate, acest lucru nu se întâmplă și cu ceilalți din colectivul tău. Majoritatea oamenilor doresc doar să se distreze, fapt pe care va trebui să-l acceptați dacă nu doriți să aveți o zi foarte frustrantă. Lasă-i pe oameni să facă ce vor, în timp ce tu ai grijă de munca pe care trebuie să o faci. Încercarea de a forța oamenii să facă ceea ce vrei tu să facă este o cauză pierdută. Nu-ți pierde energia. Capricorn. Puteți avea sentimentul că nu sunteți susținuți sau chiar vă simțiți singuri. Exprimarea sentimentelor sau a nevoilor este destul de greu de realizat astăzi. Tratați această perioadă ca pe un moment în care învățați să vă bazați pe dumneavoastră înșivă. Astăzi, capricornii nu au o stare pozitivă, posibil din cauza oboselii acumulate în ultima perioadă. La serviciu, s-ar putea să ai o izbucnire spontană în care să ceri câteva zile de concediu. Ai grijă, este foarte posibil ca dorința să fie îndeplinită, deși nu ți-ai făcut niciun plan de vacanță. În plan amoros, astrele te sfătuiesc să-ți arăți mai des sentimentele pentru partener. Vărsător. Este foarte probabil să simțiți că viața dumneavoastră nu merge cum ar trebui, așa că veți dori să faceți ceva în acest sens. Nu ar trebui să fiți impulsivi, deoarece această atitudine poate duce la conflicte cu colegii și superiorii, precum și cu partenerul dumneavoastră. Vărsătorii sunt încurajați să aibă mai mult curaj și să-și exprime cu sinceritate sentimentele, mai ales dacă li s-au aprins călcâiele pentru o persoană. Nu este exclus ca aceasta să aștepte cu nerăbdare un prim pas din partea ta. Sfatul astrelor pentru tine este să aștepți momentul ideal. Acum este cel mai bun moment. Adună-ți curajul și fă primul pas. Așa începe orice poveste de iubire. Pești. Deoarece sunteți mai sensibili în timpul trigonului lunii cu Neptun, puteți înțelege orice subtilitate. Veți simți orice experiență la un nivel mai intens, ceea ce vă poate aduce multă bucurie sufletească. Mai mult, v-ați putea implica în activități caritabile sau voluntariat în adăposturile pentru animale, deoarece aceste activități v-ar face să vă simțiți cu adevărat împliniți. Peștii sunt în mijlocul unei furtuni emoționale. În dragoste, totul se desfășoară foarte rapid și nu este exclus ca ziua
ziua să se termine cu o cerere în căsătorie. Un lucru este cert, astrele s-au aliniat pentru clipe unice în dragoste. Trăiește din plin, nu te gândi la ziua de mâine și nu lăsa grijile de zi cu zi să te acapareze. A venit și rândul tău la fericire. O zi minunată să aveți! Pentru a putea primi horoscopul în fiecare zi, te rugăm să te abonezi la acest canal de YouTube. E gratis, iar pe noi ne ajută enorm. Nu uita să ne lași un like sau comentariu. Mulțumim!